Salutare toată lumea, eu sunt Cristi și astăzi facem o nouă serie de Minecraft. Skyblock, de fapt. Da. Bun. Stai. Și acest episod va fi scurt. Mamă, ce e acolo? Ce? Wow. S-a schimbat mult. Deci bun, hai să începem. Facem generatorul. Avem și un pic de lumină. Da. Cred că așa se face. Cred. Să vedem. Spargem așa, zic, să nu lăsăm așa să irasim timpul, da? Bun, perfect. Acum luăm 2 bucăți de lemn. L-am luat? L-am pierdut. Da, l-am pierdut. Da, puțin, să zic ceva. Ui. Da, mi-a itemele de acum. Aoleu, să mă scuzați. Da. Mai luăm o bucată de lemn. Trebuie să am grijă neapărat să nu cad. Cred că nu o să ia foc. Facem o lopată. Și o să prindem cam vreo 3 minute și mai pun pe unul. Bun, deci cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și pa, pa!